Salut! Sunt George și astăzi vă voi arăta cum să ascundeți partițiile. Să începem. Vom merge în Start. Aici vom scrie Run. Apoi Enter. Aici vom scrie Disk Part. Disk Part împreunat și OK. Ne va apărea o fereastră și aici vom scrie List Volume pentru afișarea partițiilor. Ne-au apărut partițiile. Să presupunem că noi vrem să ascundem partiția D și avem volum 5. Vom scrie Select Volum 5 și vom intra în My Computer să vedem și partiția. Deci aceasta este. Și acum vom scrie Remove Letter D. Vom intra în My Computer să vedem dacă a fost ascunsă partiția respectivă. Și vedem că partiția D a fost ascunsă. Acum, ca să reapară partiția, vom scrie Assign Letter D. Și vedem că partiția a fost afișată. Intrăm în My Computer și partiția a fost din nou afișată. Acest tutorial v-a fost oferit de Evo IT și Greensoft Computer Constanța. Vă mulțumim pentru vizionare.